Salutare, dragi prieteni, și bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft cu Robert. Da, aha. Hai, acum, în acest episod o să vă prezentăm casele cu tot ce avem noi aici. Pentru cineva. Pentru un prost care nu știe să facă case. Nu-i dăm nume, hai să-i dăm nume David. Aici așa avem. Portalul Nether. Ce-o? Aici avem portalul de Nether. Ne va duce în... Vă spun imediat unde ne va duce. Uitați aici. Ne va duce în lumea diavolului. Perfect. Aici așa avem fân. Da, fân. Aici o fermuță mică. Stați un pic. Așa. Hai să bătem niște păienji. Aici enchant. Păi ce n-ai arc? Eu am. Hai să-mi fac și eu. Aici avem ăștia, ok. Să vedem ce mai avem așa. Uite o Ender. Bă, Eu. tu să nu ai dat pe peaceful ăla. Ba da. E dat pe peaceful? Da. Păi și cum vrei să găsești pe păienji? A, nu e pe peaceful, că se... Uite-te, că se scade de mâncare. Nu scăs. Dacă faci Dar se aude un zombie. Păi mie mi se scăzut de mâncare, dar nu știu ca să așa. Și acum vom prezenta căsuța. Ok. Da, da, de seară mergem. Vreau să nu acum. Da, întoarce-te, uitați aici. Uitați așa Oh, uite ce găsim. Sobă. Niște arcuri. Eu am infinite pe arc. Ai da. Flame, power Da, și bă, infinite. tu faci așa la... De unde credeți că are el? După creativ. Hai că da. Ba, Și tu nu le-ai avut, bă, da, lui i-au dispărut, ce să-i faci? Asta e. Așa, ok, așa. Aici am Bagă văzut și ce tu arcul. Bagă. Ei, moarte și. Nu mai joc dacă nu ți-l bagi. O, bă, lasă-l, bag în după aia, după ce termin. Da, mă, da, acum îl bagi. O, mă! Nu, Bă, mă lasă prezint casa. nu după aia. Bagă arcul ce să nu faci mult. Nu. Vini să te bat. Ce nu-i? Vrei să vezi? Dacă dai. Mă-l bagi? Dacă dai. Mă-l bagi? Hai, tragi. Uite, trag parcul ce pui tare. Mă, nu fi prost, că mi-e ăștia. Mă-l bagi? Mă-l bagi? A, nu? Hai că îl bag, bă, dă-te căcat. Bă, Tu-te, bă! Bă, hai. Așa, Ia pe topoceam. Îmbrăchi și eficienți. așa. Hai. Așa, just ați văzut-o. La etaj frumos, ia uitați aici. Mergem și pe balcon. Fă-mi bă scara. Ce? Fă-mi scara. Hai. Hai. Hai, să-ți fac. Hai. Bă, nu fiu frate. Da, stai că-ți dau cu ăsta. Hai, gata. Puu, drept în apă. Hai că În era... apă? Da, hai că e bine că trebuie să oprești și de la spate, știi? Îți dai cu ăsta ca să nu... Trebuie să duci-o din... mâncare. Da, nu mă de acum. Uitați, la spate avem și ăștia, uitați. Așa te faci o casă, mă. Răvii. Băi, vrei o Știi că oaie? mai am la viață? Hai că e bine că am un break. Bă, dacă, să nu-mi dai cu sapa că mori. Ce bă Ia că am uite-te. breaking? Păi și tot mor. Nu Păi scazi știu. 2 săbi? 2. A, bai da, eu crezut că ai mai multe. Unde eu? Uite-o. Lasă oaia. Bă, să schimb. Să-mi schimb și eu skin-ul. A, nu acum. Păi nu acum. Ai Robin. Da. Ce și prost din mă, da? Te bat. Pregătește-te, tată! La război! Ah, hai. Hai! Stai. Te cai. Stai să dau hard. Mi-mi convine că pot să mă bat. Ia uite-l. Cum se spawnă nebun. Are topărici ca mine. Vrea să se... Mă ceai. Mă ceai. Uite-te. Bă, ești prost. Ce? Ce-am găsit? Lasă-mi, nu fi milos, ce cauți? Ți-i las, eu mă duc să bat skeletonul, că-s dark. Găsești? Da, sunt dark. Nu se știe, că nu-ți dau toți.
Uite-l și pe la mine. Ce-ți dă de la spate? Yo, bă! Are și armură pe el! Hai că te mai ajut și eu. Du-te, bă! Vezi că vine să mă. Nu te poate. Bună, ce-au mă cu mine? Dă să mănânc ceva. Îți dă de arc? Nu știu, stai. Lasă-mi-l mie pe ăla. Nu, nu uite ăsta. Lasă-mi-l mie pe ăsta. Pe ce mai e? Ia vezi ăsta. Ce-am găsit? Zete? A, nu, dar văzut eu de ăla. Să nu, bă, tu nu aș toate ălea de la el. Ia vezi, Ce gândete. Mă, ce ai? E bine. Mă să bate Enderman-ul. Mamă, mă duc eu. Noi amândoi după el. Nu! Bă! Dai. Unde e, mă? Dai. Mamă, nu dete. Vezi de la spate are. Ce bă, că mi-am dete, ce ai? Ai de fal? Nu, îmi dete Netherster. Îți dete pe noi. Îți dete și 64. Mă, tu de ce idei le ai pe creativ? O luai atunci când... Mamă, are sabie de aer în Mă, tu ce porțiune ai? Eu? Tu! Am măr. E de păr? Nu măr. E de păr. O bă, că încă nu s-a făcut versiunea aia. Da. Câte pânze ai? A? Câte pânze ai? Bă, mă crezi că nu am niciuna. Că nu îndeți? Ia uite-l. A căzut ăla. Bă, dă-te noi. Am să ne batem niște tari. Eu și Gata, acum două. caut. Tu ai vreo una? Da, bă, lângă mine să... Care mai dă, mă? Iete și tu, mă, negru. Alex, Eu. Boni și de ăla lângă mine. Gata, ieși. Boni, Creeper lângă mine. Altă Enderman, mă duc după el. Da, bă, nu te mai duc, nu-ți dă nimic. Unde e, bă, bă? Nu mă mor ăsta. Mă, ce faci? Nu știu. Iar te scoasă! Nu. A, nu. Nu. Nu, bă, nu, ce ai? Da, bă, uite, mă scos. Bă, dar telefonul e prost. Na. De ce te scoate la fel? Nu, mă filmează tu și apoi joacă. Te vei în ce scoate? Bă, nu m-am apucat de filmat. Nu mă bătea pe mine acum Enderman-ul. Păi nu e că te dă în spate. Deci tu sigur. Sau nu? Bă, da. Bă, nu. Eu aici mă bătui cu Enderman-ul. Dar știi unde e casa? Da, uite acolo. Unde? Unde e, bă? Încoare eu. Încoa. Mamă, eu mă lecam. Vezi că e unul cu armură de Alex. carne, vine spre tine. Eu mă duc. Mamă! Bă, nu găsesc casa. Mă, stai, mă, potol, lasă-mă. Ei nu mai mor, mă? Frate! Găsi witch. E. Mă, ha, bă, lângă mine să bun. Ce găsești? Mă, ce? Cu cine te bate? Cu păianjen și cu witch. Ce e aici? Vrăjitoarea aia. A, da, unde? Bă, ai dă poiză. Unde ești? Da, mie-mi de să mi se scoate din viață. Ba, mă! Te-am găsit? Băga mea, mamă! Mă, unde ești? Ce să mai băgă după mine? Pa! Mănâncă Enderpearl. Enderpearl? Am ce-am. Am ce-am. Mănâncă Enderpearl. Mâncați? Uite, bă, cum vin și zombi și scheletori și ăla. De boscul ăla. Tu unde dispăruși? Știi că vin toți după mine. Am două pânze. Mă, unde e serios acum? Pe ce? Păi știu și eu că pe ce. Mi mai trebuie o pânză. Bă, dar eu să ciuci. Am 5. Mă duc să iau niște de la. Iată, mai uite un păianjen cu alea. Ma, bună. Pânză, dă-mi-o când... Unde? Bă, tu te... Mamă, vrei Gata. să... Mă duc să-mi dea porțiuni. Vezi că nu duci deloc în ea. Păi dă cu poțiuni de aia să scadă viața. Vezi un păianjen în spate, du-te și ia-ți-o mai întâi.
În mașă. Ce zici? Eu mă duc să-mi fac arcul. Păi de unde ai tu de ele? Făcut 3 pânze, am 4 de fapt. Cred că am 4. Să-mi dai și mie. Păi nu știu asta. Da, bă. După și peste 4 ore mă bat cu Flavius. Mă face pleacă. Nu știu că am dat 10-0. Kill la el. Bă, tu ești... Bă, deci ce telefonul ăla e prost. Hai că da? N-am văzut telefonul ca ăla, bă. Iar trebuie să vin acum. Unde să vii? Acolo. Păi pe mine mă dă din același loc. Nu mă știu. Vezi și dacă mă dă? Mamă, dacă nu mai îmi dă pânzele, îl omor. Sper că v-a plăcut casa. Chiar e șmecheră. Câte pânze au? Am 4. Intrați tu repede. Da-i. Nați e prost. Tu ești prost. Nați e prost. Ia uite. Eu. Cât ai mai viața ca bonii clipul. Bă, și mult. Și puțin o ai, bă. Pe unde sunt, bă, scările? E-te, bă, prostie. E. Nu suport. Skeletonul. Mă, da, asta ce-ți dă? Ce? Uite asta. Nu știam că dacă te sui pe ea îți dă... Ce-și Ce? plus? Asta, știam că dacă te sui pe ea îți dă poțiune, nu știu ce dătea, nu mai știu. Care mă? Uite asta. Eu am motor și de cat. Bă, fraiere, Am două pânze. închide-și tu ușa. Închise. Hai să ne culcăm. Culcă-te. Băi, bă, dă și mie pânză că nu am arc. Nu am arc. Tu-i sărac. Fă creativ. Ia, bă, noi... Fă creativul că nu se mai stă. Nu. Păi eu am 4. Bă, Am 4 pânze. și ai săgeți? Da, 7. Bă, dai un pic. A, mă, dă creativ. Și dacă îmi cade... Dacă îmi cade infinit Ce e bine? pe arc? Nu știu sigur. Mă, n-are cum să scad. Ia, stai să mă duc eu acum. Dă, bă, și... Bine, coaie, bine. Stai, mă, un pic. Hai, mă, marș. Cine să mai jucate și bat. Vin acum și Ia. te bat. Păi că eu n-am lapis. Nu Parcă... contează, te bat. E. Bă, faci pe creativ? Nu. Nu te uită la mine. Mă văzut cine sunt, ai? Bă! Dacă mă omorai... Hai, stai cu mine, nu fi prost. Bă, dai pe creativ? Da? Nu. Ia te dai acolo și pe acolo. Bă, te-ai probleme. Bă, de ce să te dau pe creativ? Până acum să nu mai intru pe creativ. Bă, tu ai zis. Hai că-ți mergi? Stai un pic. Am. Așa. Uite, să făcut cât merge pe secundă. Da, bă! Ce să-ți dau, bă? Hai, vină sus. Da, bă, tu dă-te pe creativ. Vină, mă, sus. Hai, mă, moș. Bă, vii sus? Bă. Vină, mă, sus, că te dau. Păi dă-mă de acum să nu pot eu să urc. Bun, și că am atâcat ce vezi episod, sper că v-a plăcut. Cât filmați, bă? Sper că v-a plăcut. Ce, bă, filmai? Cât? 15 minute. Aha. Eu. Nu cred, da? Sper că v-a plăcut. Casa în special, sper că v-a plăcut. Mai filmăm unul exact acum. Păi de ce chiar așa?